Și acum să vedem toată eu sunt de la vlog și da, o să încerc să... Ce proastă sunt! Văleleu, motești, te rog. Te rog. Insist să mănânc o chestie de asta. Insist. Promit că mănânc chestia de asta, chiar că nu cred că e bună, dar lasă. Nu cred că e bună, dar lasă. Iacă. Trebuia să știu eu că trebuia să o spăl. Ce deșteaptă sunt. Ce pot să zic? Ce să fac? Mamă, da. Nu știu, da, mi s-a făcut cerșere pe pișor. Eu filmez pe timp de noapte. Da. Eu cred că asta nu e de calitate, asta știu, nu mă trebuie să spuneți că nu e de calitate, bla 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 bla. Păi editați și data Johnul meu. Că da, că prea multă lume știți calizatul ce spune aici. Da, vedeți, și nașpa. Dar eu măcar am dat astea, mă. Hai să vedem cum mâncăm. Uitați-vă și voi. Leac, scârbos. Leac, scârbos, nici nu să mai mânc prostile astea niciodată. Nici atenție. Uitați, aproape s-au copt. Uitați-și pe dragul baian, mă! Sper să nu mă rănească. Pufi, adică îl cheamă nu Aia, că i-am confundat. Aia și Pufi sunt persoane diferite, adică câini diferiți. O să postez 2 clipuri în ziua asta sau ziua cealaltă, nu știu când. Da, nu știu ce fac, da, ce dracu știe. Uitați că am vreau, da, las. Ce-am să pas? Da, ia Audi asta, glumea meu, da, ia Audi asta și da, măcar n-am rable. Că tot e rab. Că, hai că mă uit prin copaci eu, să văd dacă s-au copt ceva. Uitați-vă și voi, mă. Da, încă mă dă dinții, ca două prostii aia, dar nu are cum. Deci nu încercați, bă, hai că pentru voi încerc, mă, mâncați așa. Hai că mă, toată îmi pare rău ce o să fac, dar las. Pentru voi fac totul. Vă rog să strângem 1000 de vizualizări. Vă rog frumos, please, te rog frumos. Da, acum trebuie să mă grăbesc, trebuie să mănânc. Trebuie să mănânc. Mă grăbesc, cum să mă grăbesc? Da, se pare că trebuie să facem continuarea. S-a oprit filmarea, îmi pare.